Bună ziua și bine ați venit în bucătăria mea sau bucătăria termitelor pofticioase. Astăzi m-am gândit să fac ceva dulce și pentru că am cumpărat mai acum vreo lună tăiței de cataif. Eu nu fac ciocolată Dubai, că mi se pare o porcărie, sinceră să fiu. Am gustat, nu ne-a plăcut la niciunul, drept pentru care nu voi face cataif. Cum ziceam, am cumpărat acum vreo lună fideaua de cataif. Am cumpărat, bineînțeles, și jucării din astea, fistic. Și pentru că l-am cumpărat odată cu tăiței și nu l-am făcut, bineînțeles că am mâncat fisticul, drept pentru care acum am amestecat fistic cu nuci. Nu mai e să cumpăr fistic, că sincer e frig și mielene. Așa că mi-am pregătit ingredientele. 400 de apă, 400 de zahăr, 200 de nuci și tăiței de cataif. Nu m-am uitat ce gramaj au, dar cred că 500, 400. Rețeta pe care o am eu, rețeta mamei, din caietul mamei, este cu 500 de cataif, de tăiței. Ne descurcăm cu 400. Pentru început ce o să fac? O să fac siropul. Vreau să fie siropul rece. În momentul în care este cataiful prăjit și umplut, să-l pun peste el fierbinte. Deci pentru început punem și facem siropul. Pun o parte din zahăr, nu-l pun tot, la ochi și pun pe foc. Restul de zahăr îl țin pentru amestecul de nuci și fistic, pe care o să-l mărunțesc. Siropul fierbe, îl voi mai lăsa câteva minute să fie mai gros și voi adăuga în el coajă de lămâie, nu știu de ce așa mi se arată acum, și esență de trandafiri. Dar la final, când sting focul. Deci îl las să fiarbă până se face mai sirop, pe care adaug lămâie și trandafiri. Cât fierbe siropul, am scos fideaua, am încercat să o desfac, dar vreau să încerc două variante. Una este cu fideaua făcută puțin în cuptor înainte de asamblare și una este cu fideaua așa, de pentru care m-am oprit, nu o mai desfac, ea trebuie desfăcută cât mai subțire, după câte am văzut. Deci o facem așa și o întindem pe tavă. Nu mă complic acum să o întind pe tava mare, pentru că vreau să încerc întâi o variantă mai frumoasă de asamblare, de împăturire. Bun, siropul s-a fiert, amestecul am făcut, am mărunțit nucile cu fisticul și zahăr, nu le-am făcut foarte mici și voi încerca prima variantă de asamblare. Pentru varianta mamei am uns o tavă cu unt, am lăsat și bucățele și avem nevoie de o cană o ceșcuță, mai doduloasă, adică nu subțire și înaltă. Rupem tăiței, hai să vedem dacă mi iese. Punem așa, mușel pe fund. Cred că mai trebuia să fac ceva. Da, bineînțeles. Trebuia să ud cu un topit tăiței. Nu-i nimic, pe asta o facem așa că am apucat să pun, după care voi pune și să topesc unt. Punem și câteva nuci sau fistic. Deasupra tăiței. Și bineînțeles că o să fie un fiasco că nu sunt umeziți cu unt. Mama n-a scris asta în rețetă, dar mă gândesc că așa e logic. După care, hai să vedem dacă iese. Ce vom face? Vom încerca să-i răsturnăm. Deci trebuie neapărat stropiți cu unt.
Asta o las așa, îi stropesc cu unt și voi face așa. Porții individuale, e cel mai sigur și mai bine. Deci mă voi apuca să-i desfac ca să intre bine untul. Untul l-am pus deja la topit. Îi umezesc cu unt și mă apuc să-i asamblez. Am topit untul, l-am și răcit un pic și vom face așa. Deci am pus unt la ochi, cred că în jur de 100 de grame de unt. De ce mă chinui eu și nu fac așa? Și acum să sperăm că nu l-am verificat, că nu ne ardem prea tare. Încercăm să amestecăm cât de cât. Noi și desfacem cu ocazia asta. Da, parcă se așează un pic altfel. Să sperăm. Hai să mai încercăm o căniță. Dacă tot sunt pe mâini ca toate cele, mă și apuc să-i mai umplu. Deci căniță. Așa, și pe tavă, că nu mi le-am adus mai aproape. Linguriță de amestec. Ia să vedem. Reușim sau nu reușim? Haba! Ia ce frumos a ieșit asta! Mâncare mama. Uite așa. Deci vom continua până terminăm tostăiței. Vai de curul meu o să mă apuce dimineața la cum mă mișc, dar vreau să sper că merită. Am terminat de asamblat. Nu mi-a luat toată ziua. M-am mișcat cu talent. Wow, ce-o fi cu mine! Cred că am înnebunit. Mă mișc eu cu talent odată. Mi-au ieșit 16 gogomârle pe care le voi băga la congelator. Doamne, le voi băga la cuptor. Mă laud degeaba că mă mișc cu talent. Și că sunt și eu pe felia mea azi, cică. Deci le voi băga la cuptor, nici nu știu, la 160 de grade încerc. Ventilație sus-jos. Și vedem ce iese, le las până se fac crocanțele. După ce le coc, vă spun cât le-am ținut și la ce temperatură le-am ținut până la urmă. Dacă vă rămân nuci sau fistic sau ce puneți, ca în cazul meu, mie mi-au rămas puține. Voi mai adăuga câteva și le mărunțesc bine și voi pune pe deasupra, să fie frumos. Sau le puteți mânca așa, sau le puteți pune în ceva și le folosiți la altă prăjitură. Am scos burindelele sau gogomârlele din congelator, Doamne, am ce am cu congelatorul, din cuptor. Le-am ținut la 175 de grade pentru 30 de minute. Nu le las mai mult pentru că se ard prea tare. Și acum am gustat și din sirop. E rece, e minunat, deci are un gust de zine să-l bei așa. Și vom face așa. Le dăm pe toate, le mai lăsăm un pic, după care vom lua și vom mai turna peste ele. Se pare că nu ajunge siropul.
Da? Îmi pun pe ăsta pe care l-am și voi mai face. Nu ajunge chiar deloc. Nu nimic, următorul îl punem fierbinte. Uite cum mi-am făcut eu de... Că rezolvăm. Punem fierbinte. Punem mai face și cât trag astea ce e de tras, următorul punem fierbinte. Ideea este când punem siropul, dacă siropul este fierbinte, burindelele să fie reci și invers. Deci lăsăm așa cât mai facem un siropel, după care mai turnăm. Gogomorlele mele sunt gata. După cum ziceam, le pun și pe deasupra, le-am pus nucă, cât un spârc. Tot ce am de făcut acum e să las să tragă tot siropul. Am mai adăugat, după cum spuneam, am mai făcut și am adăugat, nu v-am mai arătat. Deci lăsăm să tragă tot siropul și sunt gata. Vom degusta când trag tot siropul. Am reușit cu greu să salvez o glomerulă sau un cataif. S-au mâncat din tavă, deci termitele au fost grămadă. Termita principală sau termita mică, adică Fime, a zis că este ok. A gustat, logic, a mâncat de fapt, nu că a gustat. E ok ca și sirop. Eu, după gustul meu, aș mai pune. Este foarte bun și așa. Depinde de gusturi acum. Dacă doriți mai moale, mai însiropat, mai faceți sirop. Eu îl las așa. Partea asta e mai crispy, asta e mai moale. Le putem combina în gură, apucăm, sărim coarda, să amestecă în gură și în stomac și e numai bine. Mai gust o dată. Se cam desface, dar îmi plouă în gură. Minunat! Și coaja de portocală, de lămâie și trandafiri e tot ce trebuie la prăjitura asta, nu mai trebuie altceva. Deci vă recomand să o încercați. Merge cu mai mult unt și sirop, dar depinde de gusturi. Mie îmi place și așa, chiar foarte mult. Mulțumesc că ați stat în bucătărie cu mine și astăzi și vă aștept și mâine la o nouă rețetă. Vă pup!